Rapid, întrebarea numărul 33. Cum minimizăm pierderile în afacerea noastră? E simplu? Nu. Există o serie de instrumente pentru a minimiza pierderile, bineînțeles și în funcție de specificul activității fiecăruia. Sunt metode specifice de creștere a productivității, de eliminare a risipelor din cadrul activității sau din cadrul proceselor pe care o anumită companie le desfășoară. Că vorbim de risipe legate de manipulări suplimentare, de stocuri, de timp suplimentari. Sunt o serie de risipe, 7 la număr, și o multitudine de instrumente pentru a eficientiza procesele. Astfel că putem utiliza instrumente de la diagrame spaghetti, Yamazumi, teste de verificare pentru diferite produse sau pași din proces. Sunt o groază de instrumente. Mai mult decât atât, regula lui Pareto spune că 20% din eforturi și din activități generează 80% din rezultate. Perfect de acord. Ce nu se spune mai departe, că diferența până la 100%, acea diferență de 20% pentru atingerea rezultatelor, este generată cu 80% din efort. Adică depunem un efort foarte mare pentru ceea ce ne-a mai rămas. Astfel că trebuie să implementăm instrumente de analiză și de rezolvare a problemelor în afacerile noastre, astfel încât să rezolvăm, să acționăm, să reacționăm la timp și să ne menținem drumul către obiectivele și rezultatele pe care le-am parcurs. Spor!